ne îndreptăm către a fi normali. Păi noi deja tindem către paranormali. Ce avem de echilibrat toate chakrele odată, să scoatem abilități din ele, adică la un alt nivel de manifestare. Noi dăm de 9 ori mai puțină energie decât am hrănit Imperiul Infernal, fără de care tu nu poți să ajungi în a doua chakră. Tot ceea ce vei face va fi calitativ pentru a putea obține acele X lucruri necesare supraviețuirii. Da, lângă buric, în jos aici, lângă buric. Aia e mai jos, aproape de zona organelor sexuale, apoi aici către buric e a doua. Și aici vorbim cu totul despre entitățile, dacă vrei, care aceste entități te consumă și din chakra a doua și din a treia câteodată. Creatorul podcastului pentru suflete, purtător al puterii numărului 38, Mădălin Dumitru, și ghid prin știința numărului 31, Andrei Mirea, se întâlnesc două coduri sacre. Împreună, ele nasc un cod unic pentru suflete 4125, 4129, 3149, 4951113, 635 23339. Aceasta este matematica divină a sufletului. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și alături de Andrei Mirea vă spunem bun venit la episodul 7 din Matematica divină a sufletului. Așa cum v-am promis în episodul 6, astăzi vorbim despre angelologie. Știu, este un termen pe care mulți dintre voi nu îl cunoașteți, însă să știți că va fi fascinant pentru că practic vom discuta despre tot ce putem folosi noi în avantajul nostru ca să ducem o viață mai echilibrată, mai cu sens și să oferim din ce în ce mai multe beneficii atât nouă cât și lumii înconjurătoare. Bună seara, Andrei! Bună seara, Mădălin! Mă bucur să fiu din nou aici. Din nou și din nou și din nou. Le mulțumim tuturor celor care au urmărit episoadele de la 1 până la 6, vă mulțumim celor care sunteți astăzi aici, iar micul nostru disclaimer este că noi nu vorbim aici și nu prezentăm ca adevăruri absolute informația din acest podcast, nu facem referire la persoane și situații și, tot ca disclaimer, numerologia nu reprezintă o știință exactă. Doar ca disclaimer. Andrei, știi, eu observ, nu doar în comentarii, că oamenii s-au cam îndrăgostit de tine prin tot ceea ce lași. Dar știi cât de mult s-ar bucura să mai afle și altceva decât subiectele pe care noi le abordăm aici, iar tu, ca un profesionist desăvârșit, le explici cu atâta calm și cu atâta șarm, aș numi eu, dar până să începem subiectul de astăzi despre angelologie, aș vrea să îmi spui un pic cum ești tu ca om, adică nu cum ești, cum arată o zi din viața ta? Mulțumesc pentru toate gândurile bune și din partea ta și din partea celor care tot timpul ne scriu amândurora chiar, gânduri numai de lumină. Da, cum arată o zi din viața mea? Păi cum să arate decât ca o zi normală. Și depinde ce zi, că într-o zi pot să fiu doar agricultor în mare parte, într-o cu totul altă zi pot să studiez ca un om normal, într-o altă zi mă joc cu copilul meu, cu feciorul meu și sunt cu familia. Deci în mare parte pot spune că sunt un om, tind să cred eu, cât mai normal. Agricultor? Chiar faci agricultură? Da, până la un nivel da, cel puțin pentru mine și familia mea. De la a avea un solar, eu chiar am solarul meu. Ce ai? Ai solar? Da, am solarul meu unde îmi cultiv de alegurii, cum se spune, cât mai bio, îmi dau silința să trăiesc într-un proces. Roșii, roșii, castraveți, vinete, ceapă, mărar, pătrunjel, ce se pune la țară, mai ales că eu stau în afara orașului. Deci pot să spun că da. Da, tu singur le pui sau le pui împreună cu soția și copilul? Toți trei. Sigur că da. Și ne distrăm foarte fain acolo. Și la cules la fel? La fel, da.
Mai ales că, uite, acum chiar n-am putut să particip din nefericire la tot ce înseamnă procesul vinului, că am fost foarte ocupat. Dar Nu-mi de zice fel, cu ce ai fost ocupat, că cu fotbalul, cu ce? evident, cu știința de care mă ocup și o arăt lumii cu toată iubirea de care sunt capabil în acest moment, dar de fel mă implic foarte mult cam în tot ce înseamnă tradițiile, cred că e mai bine spus, pe care noi românii le avem. Și asta cumva îți echilibrează ție balanța între profesie și plan personal. Sigur că da, mai ales că toți oamenii avem nevoie de acel balans și echilibru în tot ceea ce facem. Pentru mine, legătura cu natura sub diferite forme, da, am spus sub diferite forme că eu fac legături cu natura, pământul și animalele, pentru că am și animale, sigur că da, Ce animale? găini, curcani, am și câini, am și pisici, am diverse. Ai păsări și Da. animale domestice. Da, sigur Dar că n-ai da. vacă, cal, Nu am. Dar mi-aș fi dorit și o să am sigur în viitor. Și vacă și sau- cal. Păi Sigur e că greu da. în ziua de azi să ai un cal. Este, dar știi cum e? Simți o libertate aparte. Când ai un cal, Când îl stai cu el, când îl călărești, Da. știi? Dar cel puțin să am un contact mult mai viu cu aceste animale, îmi doresc și sigur că o să ajung și la procesul în care o să-mi permit timpul necesar să o fac din ce în ce mai mult. E ca un obiectiv pentru tine. Nu este un obiectiv la modul dezvoltării mele ca și spirit, ci dezvoltării mele la nivelul sufletului, că tot o să vorbim despre angelologie. Dar când spun și conectarea cu natura, în diferite forme, sigur că și eu mai meditez, și eu merg în picioarele goale în natură, și eu vorbesc cu pomii, și chiar recomand asta. O să rămâneți uimiți cu cât o faceți din ce în ce mai mult. Dar da, mă conectez cu Vorbești natura. cu pomii? Sigur că da. Bun. Când vorbești cu pomii? Când ai o stare anume? Tot timpul, când pot și uite, și cu pomii mei din curte vorbesc. Să-mi dea rodul. Înainte de a veni rodul, le spun la ce să aibă grijă. Le dau și energie într-un anumit raport, mai Parcă ales... mi te imaginez așa cu un caietel în mână. Tu, prunul 2 de la poartă, fii atent. Stai că vin imediat la tine. Tu, prunul 1, ai răbdare puțin. Nici chiar așa, dar da, comunic cu ei și să știi că și răspund. Nu cred. La modul foarte propriu. Totul este viață. Eu nu anulez ce spui tu, dar eu nefăcând lucrurile astea, ăsta e motivul pentru care spun nu cred. Ce? Cum? Ce simți că îți spune copacul, pomul? Uite, de exemplu, îți dau niște scenarii Exact care s-au întâmplat. care mi s-au întâmplat și se întâmplă tot timpul când o fac. Când vorbesc, uite, am avut un rod într-un an care n-a fost atât de plăcut în anumiți pomi care n-au fost văruiți, nu se le-a dat cu var pentru a elimina tot ce înseamnă dăunătorii pentru ei. O anumită parte într-un raport al pomului, o creangă anume, a început să o filească și am început să vorbesc cu ei, să-i anunț de ce se poate întâmpla, ce a fost anul trecut și la ce să aibă grijă, să-mi dea rod cât mai înalt. Acolo unde era necesar am pus energia mea și i-am dat viață, vitalitate acelui pom și rodul este din ce în ce mai productiv. Cu via fac la fel, am și vie, cu via fac la fel. Deci acest proces de conviețuire și dialog viu o poți face oricând și, scuză-mă, sub orice formă. De Dar exemplu, ce ți-au răspuns? da, de exemplu, păi răspunsul a fost prin rod. Sigur că da. Eu credeam că spun, băi Andrei, nu te supăra pe mine, anul ăsta nu duce mult, asta e. Dar să știi că prin cum el crește în următoarele luni, făcând o diferență față de anii din spate, vei simți clar că el îți răspunde, ba mai mult decât atât. Mai fac și anumite, nu știu să le spun, experimente sau mici teste. Când este foarte cald, dar aici îți trebuie și un pic de antrenament, trebuie să începi să înțelegi manipularea energetică, prin ce mână iei, prin ce mână dai. Și nu este nicio adiere de vânt. Uite, eu spun ce foarte clar, eu vorbesc și fac niște lucruri cu mâinile mele
în raportul meu mental, exact lângă pomii din curtea mea și să vezi ce încep să-mi ia de ei. Sau stau o perioadă mai lungă de timp lângă pom, da? Mai ales că eu, în zona acolo de la țară de unde sunt eu, am un nuc, nu prea m-am dus în ultimul timp la el, ce-i drept, dar am un nuc la care în câțiva ani la rând eu numai acolo studiam, vara. Deci eu numai la nucul ăla studiam. Îmi luam ce aveam nevoie, mă duceam acolo la nuc, unde erau și multe bovine și acolo stăteam, da, serios, și acolo stăteam și studiam. Deci am făcusem o conexiune cu acel nuc, parcă mă simțea când vin, dar sunt lucruri pe care nu le poți explica în cuvinte. Și exact când simțeam, parcă se rotea el cu umbra după mine, nu el după soare și eu după el. Nu știu cum să-ți explic în cuvinte. Și uite, în anumite stări, stând cu el, comunicând și fiind foarte bun observator, îi spui unei crengi să se aplece către tine și să apleacă. Eu am făcut-o. Ajungi la un nivel în care te uiți și vezi cum iarba în fața ta crește. Ăsta e ezoterism la nivel înalt. Dar trebuie să fii conectat continuu cu natura. Să o respecti. Apropo, când spun să o respecti, păi în primul rând tu nu ai cum să te conectezi, să iubești și să respecti în adevăratul sens al cuvântului natura toată dacă pe virgulă partenera ta, soția ta nu o face asta. Intrăm într-un subiect foarte interesant, Doamne, și nici n-am ajuns să deschidem subiectul principal al podcastului, dar sunt convins că este pansament pentru suflet să aflăm și partea ta, cum ești tu ca om, dincolo de profesie. Aș vrea să vorbesc cu tine, dar te rog să reții tu despre ce ai afirmat, că poți iubi doar dacă manifesti asta cu partenera. Nu asta ai spus? Cu femeia, da, în general. Okay. Dar ai spus un lucru foarte important pe care aș vrea să-l punctez și să aflu părerea ta. Ai spus că noi încărcăm și că noi comunicăm, mai ales cu iarba, cu natura, în recolta, general, da. cu natura. Și mă gândesc, acum mulți ani, bunicii noștri, când se duceau la câmp, studiile arată că atunci producția era mai mare decât acum. Calitativă. Mai calitativă, dar mă gândesc, din ce știu eu, că mergeam pe câmp zilnic aproape cu bunica mea și toți oamenii prezenți la câmp practic se rugau și creau o conexiune cu recolta respectivă și se făceau. Dar mă gândesc că în zilele noastre, când toată munca câmpului a fost înlocuită de mâna omului și energia lui directă cu mașinării, păi între cine să se mai creeze o conexiune, un suport? Crezi că are vreo relevanță ceea ce am spus eu? 100%. Pentru că noi, uite, am și intrat în subiect, știi? Pentru că noi suntem oameni, sau bine, măcar trebuie să tindem, dar suntem suflete. Adică noi suntem energie, cu totul, calitativă, sursă infinită. Noi creăm un egregor între noi și acel ceva și îi dăm viață. O putem lua prin distrugere, blesteme, cuvinte de vibrație joasă, chiar și o plantă, ia să stai, nu știu, o oră, două lângă ea și blesteamă cu toată ura, o să vezi că în câteva zile e ofilit. Demonstrat științific, sunt studii pe ceea ce spun eu. Deci și asta, dar să-i dăm viață. De aceea și rod în trecut și bunicii mei în trecut era o conexiune înaltă cu natura. Ei nu plecau de la principiile naturii. Și cum spuneai tu, unii se rugau, da, unii aveau o comunicare directă cu tot ce însemna rodul. Uite, de aceea vorbim de ezoterici la nivel înalt acolo. Ei știau, puneau mâna în pământ, așa, după cum îl simțeau ei acolo, în palmă, știau, mă, tată, în 3 luni trebuie să-l arăm. Mă, tată, în nu știu cât timp vine, o să cultivăm, sau și așa mai departe. Pentru că ei pregăteau în trecut, acel ceva care trebuia pus în pământ să dea la un moment dat un rod oarecare. Și spunea, uite, anul trecut am avut invazie de, zic și eu, furnici sau nu știu ce. Și pregăteau, vorbeau, luau în mână, vorbeau cu el cum vorbim noi, doi. Și îi spunea, uite, ia-ți în structura ta
mai multă rezistență pentru A, B, C, D, acei dăunători. Și în anul ăla nu mai puteau să facă față dăunătorii cu puterea rădăcinii. Și am dat un exemplu, dar așa făceau. Și de fiecare dată binecuvântau. Erau una cu acel ceva. Păi unii se îmbolnăveau. Uite, îți dau un exemplu. Au pus pepenii, zic și eu, da? Și au venit ciorile și au devastat toată cultura. Păi unii oameni erau atât de conectați cu munca lor, știi, energia lor, cu munca lor, atât de mult iubeau în conexiunea lor cu natura, încât se bolnăveau de, cum spunem noi, necaz, care nu-i cazul, dar de durere. Acum, exact să revin la ce mi-ai spus, da, păi noi vorbim de o tehno orizontală, tehnologie. Această tehnologie, în primul rând, ea nu are suflet, în acest moment nu are suflet, dar este și programată, creată din stările emoționale a unor oameni care ei oricum nu au conexiune cu natura, că dacă aveau nu o mai creau. Adică fenomenul e clar. Uite, ca să facem o tranziție naturală către iubirea de care vorbeai tu pentru parteneră și ceea ce am vorbit acum cu natura are multă legătură cu primul podcast pe care noi l-am înregistrat la Podcast pentru Suflete. La un moment dat ai spus așa, că iubita, soția, în momentul în care îți calcă hainele, prin acțiunea pe care o face, încarcă energetic hainele, iar bărbatul după în lume o să fie de neînvins, biruitor. Și cumva era un raport și aici, în agricultură, pentru că practic omul încărca plantele cu energia lui, multă iubire și intenția pe care o avea. Da. Și acum să revenim la iubita noastră. Dacă nu suntem capabili la iubită, iubit, soț, soție, dacă nu suntem capabili să o iubim... Nu, mă refeream noi bărbații, pentru că noi bărbații trebuie să lucrăm mai mult pământul, natura, că noi suntem fiii cerului și trebuie să ne conectăm cu el. Okay. Femeile sunt una cu el, dar trebuie să rămână în conexiunea aia și să ne ghideze pe noi bărbații cum să energizăm pământul ăla. Pentru că noi vom pune energia noastră, calitativă ori nu, în acel rod, pământ, în funcție de energia pe care o primim din partea soției noastre, hai să-i spunem așa, partenerei noastre. Și noi nu avem cum vreodată să respectăm natura dacă nu ne respectăm partenera, soția, noi ca bărbați. Cum să iubești tu natura când nu iubești soția ta, că e tot natura? Păi tu când înjuri, jignești o femeie, ai jignit toată natura. Și toate oceanele, și toți munții odată, și toate animalele. Vezi logica? Și cu cât tu... Și când te simți jignit de întreaga natură? Ea nu mai făcea parte din natură de mult. Deci o diferență aici. Cu alte cuvinte, natura nu te va jigni. N-are nicio treabă. Natura nu te jignește, natura doar te corectează. Asta e altceva. Când femeia vine cu calm și cu iubire și vrea să te corecteze într-o oarecare eroare, e altceva. Când vine și și stă pe capul tău din dimineață până seară și te jignește că nu ești bun de nimic, nu știu ce, lululu, acolo nu prea mai e femeie. Nu mai are ea conexiunea cu natura. Tu de unde s-o ai? Vezi mecanica? Da, ți-aș pune întrebări și despre numerologie acum, dar sigur, dacă ești de acord să intrăm totuși în subiectul acestui episod. Da. Pentru că oamenii l-au așteptat, iar sigur pe parcursul episodului, dacă contextul ne oferă prilejul, vom intra și în exemple de numerologie. Sigur. Și alte întâmplări pe care tu le-ai trăit. Sigur și că bineînțeles și vom lua și câteva întrebări pe care oamenii le-au lăsat la episoadele anterioare. Sigur că da. Ne întoarcem un pic la, să-i spunem, subiectul de bază al acestei emisiuni. Subiectul propus. Propus, da. Care oricum are conexiune exactă cu tot ce am explicat până acum. Păi de-aia le-am vorbit, nu? Da. Angelologia, spuneam noi. Adică ce? Se ocupă cu studiul ierarhic angelic, dacă vrei. Cum demonologia, spuneam anterior, nu? Se ocupă cu studiul ierarhic demonic.
Iar pentru cei care nu știu asta, urmăriți episodul 6 și veți înțelege, și 7 va avea mult mai mult sens, dar dacă toți sunteți aici, duceți această premieră, acest episod până la capăt și reveniți la 6 după. Sigur. Adică ce angelologia? Și noi să tindem către această ierarhie, spuneam, încât să ajutăm cerurile de sus să ia amploare, să devină mult mai puternice. Că dacă noi stăm acum, în momentul prezent, aici și acum, la tot ce se întâmplă în lume și vedem ce ceruri au în acest moment o amploare mai mare, cerurile de jos, Imperiul Infernal, sau cerurile de sus, ierarhia Creatorului? Tu ce crezi? E o bună întrebare asta. Da. Și cred că ar fi util să aflăm răspunsul tuturor. Da. Motiv pentru care puteți să lăsați în comentarii ce credeți voi că predomină în lumea reală Ca putere de manifestare. Ca putere de manifestare. Cerurile de sus sau cerurile de jos? Da, cred că e foarte logic pentru toți. Nu? Că... Da și nu. Da, doar te uiți în jurul tău și vezi ce-i mai mult, ură sau iubire? Ce-i mai mult, curaj sau frică? Și în funcție de astea deja știi. Da, ai dreptate, nu zic nu, dar eu am și o altă părere. Te rog. Că dacă tu ești într-o pădure, tu nu vezi acolo ură, nedreptate, nimic. Decât dacă ești într-un loc unde s-a defrișat imens. Dar tu când ești într-o pădure acolo, tu nu ai cum să vezi minusuri. Zic eu. Ba da, le vezi în tine în primul rând. E bine, corect. Dar, doi, ai spus, nu mai e o pădure acolo sau s-a desfrișat total. Deja ți-ai răspuns iar. Am zis într-o pădure existentă. Și noi ne raportăm la statistică. Adică majoritatea, câți sunt în păduri? Asta e motivul pentru care am spus că unii pot avea răspunsuri diferite. Da, dar și ei, de fapt cei care sunt în pădure au un răspuns mai categoric față de cei care nu sunt. Pentru că cei care, în explicația ta, cei care sunt în pădure au o conexiune cu pământul și ăștia pot simți ura omenească și dezastrele omenirii mai fin și mai delicat decât un oraș întreg de oameni. Mă înțelegi ce vreau să spun? Are sens. Ei deja și spun, de ce sunt eu aici? Pentru că acolo e prea multă ură, că altfel nu eram aici, nu? Eu aici îmi găsesc calmitatea, de ce? Că acolo nu e. Aici eu înțeleg liniștea, de ce? Că acolo e total un dezastru. Deci ei de fapt ar avea un răspuns mult mai categoric din start. Are sens. Da. Și cred că este clar ce și cum. Însă, noi spuneam că ar trebui să tindem către clădirea cerurilor de sus, ca însăși Dumnezeu, Creatorul, să se pogoare printre noi. Eu am avut de la bun început, de la primul podcast, am avut o întrebare și n-am reușit să ți-o adresez, dar acum lasă-mă, te rog frumos să o spun. Te rog. Dacă ar exista această bătălie, să spunem, între bine și rău, cerurile de sus, cerurile de jos, noi ne dorim să hrănim cerurile de sus. Să presupunem că cerurile de jos se aruncă așa cu steagul alb, gata domne, pace, iar cerurile de sus câștigă. Binele învinge, așa cum suntem obișnuiți să sperăm că binele va învinge. Că asta e cumva e și motivația pentru care luptăm cumva pentru bine. Da. Dacă ar câștiga binele, crezi că ar mai exista viață? Pentru că nu mai văd, eu văd cumva viața un continuu echilibru, dorința de a se echilibra. Dar în momentul în care nu vei mai avea ce să echilibrezi, ce va fi? Da, o foarte bună întrebare. Și practic adică lupta dintre lumină și întuneric și cumva lumina a câștigat, să presupunem. În explicația absolutizată, dacă aducem, în matematică spunem așa, să aducem la absurd. Nu înțeleg foarte bine. Îți explic imediat. Adică să aducem la absurd că lumina a învins tot ce înseamnă întunericul. Păi totul e ca și cum și-a atins desăvârșirea totală, mă înțelegi? Și apoi trebuie să o ia la un alt nivel. Sau o altă civilizație, o altă creație la un alt nivel. Dar în cazul în care lumina ajunge ca procent mult mai înalt în lume, ca manifestare, față de întuneric, da,
Sigur că lumea va mai exista, dar în alte contexte, în alte situații, în alte cazuistici, care vor genera cu totul alte efecte. De aceea, ce mai e de echilibrat? Păi tu uite, când ajungem la acel nivel și se va întâmpla către 2080, se va întâmpla în acel moment, noi va trebui să echilibrăm și să tindem către partea noastră mult mai superioară decât normală. Adică noi, când ajungem la 50-50, metaforic vorbind, ne îndreptăm către a fi normali. Când depășim, lumina depășește, în aspectul ăsta vorbesc, înseamnă că noi ne obișnuim deja să trăim într-o normalitate și o conexiune cu natura. După ce ne îndreptăm către 90, după 70 oricum, dar către 90% raportul de câștig, dacă vrei să-i spun așa, păi noi deja tindem către paranormali. Ce avem de echilibrat toate chakrele odată, să scoatem abilități din ele, adică la un alt nivel de manifestare. Desigur că da, că lumea va mai exista, însă sub diferite forme. Și dacă întunericul, în același context dual, cumva ia el și mai multă amploare, lumea va mai exista? Da, dar sub alte contexte și exact la fel. Ce spuneam. Însă, să completez aici, foarte clar este că dacă întunericul va exista, și distrugerea creației tot acolo. Sub alte contexte. Deci, da, răspuns categoric da. Mi-ar plăcea să îți duc discuția un pic mai sus, Sigur. referitor la lumină și întuneric, și spuneai că dacă lumina ar învinge întunericul, Sigur va învinge. sigur va învinge. Dar eu acum îți dau un exemplu care poate să nu fie relevant, însă l-am studiat în Facultatea de Arhitectură la lumină și culoare și vreau să spun așa, că lumina pe orice obiect ce lasă? Umbră. Bun. Cum ar putea lumina să ia locul umbrei? Dar noi nu trebuie să ia locul, devine una cu ea. Adică omul, el... Ai înțeles ideea? Da, eu am înțeles perfect. De-aia am și răspuns așa. Adică noi oamenii, când stăm în soare, în lumină, nu avem o umbră? Avem. Dar nu știi că au fost oameni care au ajuns să nu mai aibă? Că au Am devenit auzit. una cu umbra lor? Eu am auzit altceva, Deci, spune. că oamenii înainte de moarte cu nu știu câte ore nu mai au umbră. Da, asta e în raportul sufletului. Pentru că sufletul chiar cu 40 înainte de pragul total al morții începe și pleacă la un nivel de fragmentare. Dar noi, când spunem devenim una cu umbra noastră, noi adică acceptăm, nu eliminăm. Că dacă e din tine, n-ai cum să le elimini, că e al tău. Devii una cu ego-ul, nu-l mai lași să domine. Care e umbra? Care vrea să te distrugă. În numerologie vorbim de cele 4 operațiuni pitagoreice. Și în numerologie, când tu devii una cu umbra, adică ai manifestat calea destinului, destinul, numărul karmic și rezolvarea lui. Adică ai ridicat cerurile de sus. Asta înseamnă, de fapt. Deci, și sigur că da, dar în orice, depinde câte lumină. Pentru că și în arhitectură, la fel, dacă vrei, uite, intru pe domeniul tău, și în arhitectură, depinde câtă lumină într-o spațialitate pui încât să aibă umbră, că dacă e lumina fotonică prea mare, nu mai ai umbră. Corect? Da, corect. Aici este. Bun. Hai să revenim un pic la Da. angelologie și să vorbim în ce categorii sau când sau altfel. Prin ce simțim noi că hrănim o parte utilă care este mijloc către cerurile de sus? O foarte bună întrebare. Permitem să răspund într-un diferit mod al întrebării tale. De ce? Hai să înțelegem cum facem asta, ca să putem înțelege cum ne simțim că facem asta. Nu? Deci, în primul rând, noi trebuie să înțelegem că atunci când noi hrănim Imperiul Infernal, noi dăm energie, cum s-a înțeles până acum foarte clar, dar nu primim nimic în schimb. Atunci când noi hrănim cerurile de sus, de la îngerii noștri păzitori, fiecare avem îngeri păzitori, adică e absurd să nu. Deci de la îngerii noștri păzitori în sus, către ce? Până la Arhanghel, Creator, aproape de Creator, acolo e mai complicat. Dar în sus, noi dăm de 9 ori
mai puțină energie decât am hrăni Imperiul Infernal și primim și ceva în schimb. Informații corecte, revelații. Da. Depinde în funcție de ce egregor vei hrăni. Îți dau un exemplu. Eu hrănesc foarte mult, din câte vezi, nu-i așa, egregorul numerologia, care acolo îl avem pe Pitagora, îl avem mari numerologi și matematicieni, Gauss, Weierstrass, D'Alembert, Aristotel, filozofi. Eu acolo hrănesc foarte mult. Corect. Și eu la rândul meu, cu cât hrănesc acest egregor, care e o știință reală, exactă, fără de eroare, matematica, cu atât și eu primesc din partea lor din ce în ce mai multe informații, deducții, revelații matematice și încep să-mi dau seama din ce în ce mai mult și mai concis și mai simplu și mai fin anumite aspecte sau tipare matematice în funcție de ce domeniu studiez eu acolo matematica. Ăsta e motivul pentru care în episodul trecut, în episodul 6, ai spus că le spuneam oamenilor ce cărți. Știi? Te apucasei să spui despre ce cărți să studieze. Și eu ziceam, ok, Andrei, acum spune-le cărțile. Și tu ai spus, stop, că în mine ajung să vină aceste informații fără să mai pun mâna pe carte și eu acum leg foarte mult cu ceea ce ai spus. Pentru că tu deja hrănești numerologia, matematica. La un nivel mai înalt decât mulți dintr-o zonă. Și cumva intri pe fir, pe canal. Sunt și deja. faceți schimb. Da, exact. Are sens, nu? Da. Pentru că eu deja știu bazele matematicii până la un anumit nivel. Eu de acolo doar deduc. Și cu cât eu mă conectez mai mult și capăt informații și studiez matematică și fac exerciții și numerologie, cu atât îmi dă mie mai mult. Auzi, da, uite, sunt doamne care sunt manicuriste, coafeze. La fel. Pe ce canal să intre? Canalul cu manicurista? Păi dar nu trebuie să intre, că ele sunt. Pe Doar canalul că o fac. cu ce? Cu o entitate manicuristă? Nu, ele sunt în egregorul care conține toate aceste informații. Cum să-ți faci manicura, ce înseamnă manicură și, bine, nu știu eu fenomenul prea mult ca să... Dar tot ce înseamnă manicură. Până la episodul următor sigur vei ști, că vii Cine pregătit. știe? Da. Deci cu manicura, știi? Adică tot ce înseamnă domeniul ăsta, acolo e un egregor unde acolo, de-a lungul istoriei lumii noastre, toate informațiile referitoare la manicură, cum să face manicura la mâini, manicură, nu? Corect. Așa, cu unghiile, cu aia, nu? Da. Tocmai ce ai întrebat la telefon dacă ești la... Deci, cu unghiile și cu asta, tot ce înseamnă informațiile vreodată discutate despre manicură sunt aflate într-un egregor sau iCloud, se mai spune din punct de vedere științific, și sunt toate acolo. Cu cât tu vei tinde către știința, că e o știință acolo, să știi să faci manicura aia, nu știu, pe lângă unghii, nu știu ce trebuie să pui, ce obiect să dai, că dacă nu dai cu ăla și dai cu altul, poate îți dai sângele pe unul, nu știu, adică gândim, da, știi? Adică trebuie să știi real și concret ca știință cum să o faci și prin arta ta de a fi, să faci lucrurile alea acolo, că deja vorbim de o meserie mult mai mult feminină, cu impactul ăsta decât masculină. Și acolo, cu cât te conectezi și faci manicură și gândești să fie cât mai corect tot ceea ce faci tu, să folosești instrumentele necesare pentru fiecare unghie să știi și cum astea. vorbești cu clienta, nu pacient. Nu contează. Cum vorbești cu mâna. Păi, ok. Cum vorbești cu mâna și... Dar eu am înțeles că în saloanele astea de înfrumusețare 80% deja e psihologie acolo, psihoterapie, nu știu cum se Nu, asta zice. e pentru marketing. Nu, dar chiar așa e. Da. Dar știi de ce? Pentru că, uite, tu când, nu știu dacă ție se întâmplă, dacă când te duci la frizer, începi și spui, sau am văzut că se practică, păi m-am certat cu nu știu cine, că e nu știu ce, nu știu cum, și el începe să spună și el și dă și din mânuțe, uite, ești bine, mamă, sunt bine, mi-ai luat o piatră de pe suflet zicându-mi că am șanse că ți s-a întâmplat și ție situația aia și am stă și bine freza, îți mulțumesc frumos. Înțeleg perfect, dar acolo sunt două egregori diferiți. Unul este egregorul în care frizerul sau manicurista se leagă personal în raportul științei pe care o practică și
alt egregor în care el și ea discută despre un cu totul alt subiect care ține cu totul către un alt egregor. Pentru că cel care tunde, el deja se leagă la egregorul unde sunt toate informațiile despre cum să tunzi. Aici perciuni, aici nu știu ce, mai, înțelegi tu. Așa. Dar ei doi vorbesc despre ce nasol îmi merge mie în viață. Păi s-au legat deja la un egregor cu o stare vibrațională joasă și îl hrănesc pe ăla. E cu totul alt egregor acolo. Știi că spuneam la demonologie că un egregor se poate conecta la mai mulți oameni odată? Hai să-ți mai spun ceva. Un egregor se poate conecta în 7 chakre odată la un moment dat. Adică un om mai mult de 7 păcate odată nu poate să facă. Că de-aia 7 chakre de bază. Și în același timp poate să fie diferite. Poate să hrănească același egregor cu 7 stări diferite, că a evoluat. De ce evoluat? Păi dar și demonii și îngerii, uite, demonii evoluează foarte mult. Dă-mi un exemplu Îți dau concret cu Demon- 7 tipuri de păcate. Da. Demonul și 7 păcate strigătoare la cer. Dar uite, demonii. Aici e demonul supărării. Corect? Aici e demonul invidiei. Cu cât ăsta ajunge la un nivel maxim, la nivelul lui bazal de virgulă dezvoltare și cel al, ăsta ce era? Supărare și ce-am zis? Invidie. Și cel al invidiei la fel, ajung la un nivel atât de înalt încât, pentru că ei se înmulțesc ca o celulă. Din 1, 2, din 2, până își fac comunități întregi, crede-mă. Ce spun? Scuze-mă. Când ajung la nivelul ăsta, ajung atât de puternici și complexi, încât ei împreună vor crea un demon superior lor. Cel al supărării cu cel al invidiei vor da naștere la un nivel înalt de evoluția lor, la un demon supărocioso-invidios, care ăla se va hrăni cu ambele stări odată. Da? Ierarhic. Deci, și când spun, un om poate face maxim 7 păcate odată. Instant. Simultan, în același timp. Mai mult nu poate. Să urască, să dușmănească, să-i furi calul, și mai câte vrei tu. Dar, la fel și el poate să fie consumat simultan de mai mulți egregori diferiți. Maxim 7. Maxim 7, mai mult nu, că atâtea chakre are. Și, dar stai un pic. Dar dintr-o ceacră Da. se pot hrăni doar o parte din demoni? Da. Pentru că și acolo am înțeles că sunt pe categorii și Exact. mult mai mulți demoni. Dar, Exact. dar fiecare categorie are unul suprem și indiferent de ce soldăței își trimite, informația ajunge la principal. Adică într-o ceacră, 90% mereu să duce în sus, să spuneam. adică într-o ceacră, dacă vine să se hrănească soldăței batalionul A, batalionul H521, ei au același Îți dau un demon care îi exemplu. dau să fie- informația. Exact, dar îți dau un exemplu. Spuneam data trecută despre demonii sexuali care se hrănesc cu energia sexuală, incubus, sucumbus, fie cu plecare. Însă, au colectat energia, păi toată în ierarhie până la Lilith merge. Tot aud Lilith, eu nu știu ce e Lilith. Lilith este prima femeie, ca și poveste, dar și ca fapt cert științific, prima femeie care a fost prima femeie a lui Adam și Eva sau altceva, mă rog, hai să-i spunem Adam să fie bine, simplu de înțeles. Prima femeie a lui Adam care a și devenit soția răului, să spune, și prima femeie care a dat naștere miilor de demoni sexuali. Pentru că ea stăpânește tot tărâmul ăsta infernal până la un nivel înalt de tot ce înseamnă demonii sexuali. Deci ei au luat energia și trebuie să ajungă la ea. Deci e mama demonilor? Frumos spus, da. Cum ai zis tu, ducă-se departe? Când Da. ai zis... Da, ducă-se în pustiu. Nu, și ai multe. folosit-o adineauri. Fie cu plecare. Fie cu plecare, bine. Așa În spun pustiu, și eu, să ajungă și aici să nu se mai întoarcă. Lilith, fie cu plecare. Da, deci înțelegi mecanica? Da. Că de-aia spun că categoriile de virgulă demon se hrănesc în fiecare într-o anumită ceacră, pentru că în fiecare ceacră există o densitate eterică. Și cu cât, de-aia spuneam că la un moment dat se materializează, cu cât un demon devine atât de puternic și se hrănește, ajunge și să cuibărește în lăuntrul ceacrei omului. Nu mai este în afara lui, direct în el. Și atunci începe posedarea. Dar acolo nu intervine și larvologia sau cum? Larvologia e până la un nivel, e mult mai, fenomenul e mai complex să-l înțelegi.
Pentru că trebuie să vorbesc de 2 tipare. Bun. Și presupunem că vorbim de cele 7 locuri. Chakre. Le vorbim... Bine, nu doar prin chakre să hrănesc. Ok, dar ai dat exemplu Da, de cele 7 da. chakre. Și noi, aceste 7 chakre, le putem echilibra prin a hrăni partea bună, diferită? Da, asta și trebuie. Despre asta o să vorbim, presupun, nu? Exact aici suntem. Păi atunci, îți dau un exemplu. Chakra, prima chakra. Hai să, da, exact. Hai să Acolo- încep mai bine așa. Prima chakra, Muladhara, îi se spune. Unde e situată? În zona sub buric. Hai să spun Genitală? așa. Da, au raportul acela către a doua chakră, Svadhisthana, în zona buricului, care au de a face raportul cu organele sexuale. Ok. Ideea e așa. Prima chakră, Muladhara, ea își ia energia din pământ. De aici se spune hora vieții. Hora. Dacă știi? Hora vieții. Și aici vorbim despre capacitatea omului de a fi sincer cu el în el. Îi se spune chakra sincerității. Ok. Da. Și de aici tot începe, vezi? Deci- Dacă nu ești sincer, uite, prima chakra. Dacă tu nu ești sincer în viață, gata, ești terminat. Stai un pic. Da. Ce înseamnă ești terminat? Ai probleme genitale? Ești terminat în tot aspectul vieții. Vei fi toată viața doar o vacă de mulți pentru alte entități demonice. De ce? Că dacă prima chakră nu este deblocată și nu este completată, păi cum să o deblochezi și să o completezi pe a doua, a treia și așa mai departe? Raportându-ne la unde mi-ai arătat că este prima chakră, din punctul meu de vedere, este și cea mai vulnerabilă, că practic tu acolo, dacă sexual nu ai grijă ce faci, te-ai distrus pe viață complet și devii, într-adevăr, cum ai spus tu, o vacă de mulți, bună de mulți, dar totodată, dacă ai o protecție și nu te mai culci cu oricine doar că are urechile lipite aici sau că are 2 mușchi în plus făcuți la sală, se schimbă ecuația. Nu chiar, pentru că tot ce spui acum are de-a face exact cu a doua chakră, Svadhisthana. Prima chakră, sinceritatea, are de-a face cu tot ce înseamnă supraviețuirea ta în lumea asta, stabilitate, confort, cum produc ceea ce am nevoie pentru a supraviețui într-un mod moral sincer, ca să am începutul structurilor energoinformaționale, adică aura energetică fină și transparentă, să se vadă prin ea, adică, sau nu. Cum ajung să supraviețuiesc? Fur, dau în cap, tâlhăresc, nu știu, mă înțelegi? Și asta înseamnă că tu nu faci lucruri sincere. Sinceritatea trebuie să fie cu tine, în tine. Și abia apoi poți să o aduci în lumea mare. Fără de care tu nu poți să ajungi în a doua chakră. Tu nu ai cum să-ți deblochezi prima chakră fără să fii sincer în tot ceea ce faci în viața ta cu tine însuți pentru a-ți putea produce orice mecanism de supraviețuire și confort în viață. Are sens, nu? Da, acum am înțeles. Eu, din păcate, am asociat efectiv cu zona, ăsta e motivul pentru care ți-am spus acțiunea respectivă, dar acum înțeleg mult mai bine. Zona respectivă este afectată în momentul în care nu suntem sinceri, în momentul în care vrem să facem lucruri necurate pentru a ne obține poziția asta socială. Supraviețuirea, într-un cuvânt. Supraviețuirea, nu poziția corect. socială, supraviețuirea. Supraviețuirea. Poziția socială tinde la a treia chakră, Manipura, mai altfel, ca idee. Da, deci, de acolo, tu fiind sincer cu tine, vei fi sincer cu toată lumea, tu fiind sincer cu tine, vei tinde să supraviețuiești de la stabilitate, mâncare și tot ce ai tu nevoie să supraviețuiești într-un mod curat, adică liniștit, curat, unde tot ceea ce vei face va fi calitativ pentru a putea obține acele X lucruri necesare supraviețuirii. Că dacă nu, vezi, și aici e entități care să hrănesc, vezi? Că dacă tu nu ești sincer, cum ești? Mincinos, fals, falsitate. Și vei tinde să faci lucruri meschine, care nu sunt verticale, lucruri care nu sunt onorabile, lucruri care sunt josnice, penibile, insuficiente chiar,
ca tu să poți să ai acele X lucruri pentru a putea supraviețui. Chiar să-ți vinzi și ceva din tine, de la corp, știu eu, adică, înțelegi? Fără moralitate, fără etică, fără coloană vertebrală, fără a fi drept, fără a fi, adică chakrele, dacă tu nu ești drept, chakrele nu sunt aliniate. Dacă chakrele nu sunt aliniate, cum să curgă una în alta? Adică acei șerpi Kundalini să-i transforme în dragon, să facă cercul aurei să întoarcă în prima chakră. Îți dai seama că mulți oameni acum spun, n-am înțeles nimic, dar zic da. Da, pentru că noi vorbim de cei doi șerpi Kundalini pe care, din pământ, mai ales dacă vei citi despre budiști indieni, asta vei înțelege. Foarte clar și foarte simplu. Că de-aia ei stăteau în poziția lotus, semi-lotus. Că trebuia să bage cei doi șerpi Kundalini în ei, de-aia sunt prieteni cu șerpii tot timpul. Tot timpul până în India aveți șerpi, toți au șerpi, le cântă, dansează cu ei șerpi, îi țin pe umăr, pentru că ei trebuie să bage cei doi șerpi Kundalini în ei. Noi îi avem deja în zona noastră geografică în funcție de densitatea eterică. Dar acei șerpi, că mulți spun, am șerpi Kundalini, nasol dacă iei pe ea și ții așa. Dacă nu știi să lucrezi cu energia sexuală, tu nu o să poți să transformi șerpii și să urce din ceacră în ceacră până în a șaptea, Sahasrara, coroană, se mai spune, și vor rămâne doar șerpi Kundalini care vor hrăni doar Imperiul Infernal. Pentru că tu nu știi ce înseamnă energia sexuală, tu nu știi cum să folosești această energie sexuală pentru a-ți completa chakrele bărbat-femeie, femeie-bărbat. Fiecare bărbat și femeie, în structura asta, fiecare completează câte o chakră, unul altuia și ajunge la iluminare. În numerologie, scuză-mă, îi spunem numărul maestru 11 și numai așa se poate. Mă întorc un pic. Deci automat, că dacă tu nu o să fii sincer, prima ta chakră e blocată, de aceea ți este foarte greu să ajungi să te poți descurca în lumea asta în tot ce înseamnă raportul de existență și supraviețuire. Și o să fie greu chiar să faci bani, decât prin acorduri de care am spus. În chakra 2, început să-i se vorbește, Muladhara sau? Da, nu, aia e prima. Svadhisthana. Svadhisthana. Deci vezi mecanica? Și de aici noi tindem în chakra 2. Chakra 2, dacă vrei, aici vorbim despre situată relațiile. în zona aceasta? Da, la buric aici, în zona asta. Dar ea este... Nu, este un punct aici, care are de-a face cu toată zona asta, dacă vrei. Ok. Și fiecare chakră are zona ei de manifestare, problemele ei care apar în corpul uman. Adică, nu știu, eu de exemplu, la ce am studiat eu și cât am putut eu studia până acum. Tu îmi spui o problemă și eu spun care chakra e blocată, eu zic de ce ai problema aia, tu o să-mi recunoști că n-ai încotro și o să spun și ce de făcut să o deblochezi până la un nivel. Apoi nu mai ține nimic de mine. Dar chakra e un punct sau o zonă? E un punct care se întinde energetic pe o zonă întreagă, dacă vrei. Ok. Și E are ca de-a face... un nucleu și după ca o rază. Da, uite, așa? cumva așa, da. Dar e într-un punct fix? Da, de fiecare dată. La fiecare Da, om în în același raportul loc? coloanei, dacă vrei, dacă să-ți fie mai simplu de înțeles. Ok. Știi? Când am zis că stai cu coloana dreaptă. Dar tu când mi-ai spus aici în zona buricului, dar ea de fapt este în zona spatelui? Păi dar nu, că ea este în centrul tău. Ok. Dar noi suntem cu fața și arătăm așa că suntem cu fața la noi, unul la altul, nu? Dar nu ți arăt pe spate, uite aici. Nu, deci Da, aici, știi? Ca să înțeleg Ca și eu și da. oamenii de acasă. Da. Și aici vorbim de, dacă vrei, organele sexuale. Abia aici cu adevărat. Unde Are aici început cu- din prima, Ok. dar are efectul organelor sexuale. Chiar dacă este poziționată la buric, Da, lângă buric, în jos aici, lângă buric. Aia e mai jos, Bun. aproape de zona organelor sexuale, apoi aici către buric e a doua. Și aici vorbim cu totul despre entitățile, dacă vrei, care aceste entități te consumă și din chakra a doua și din a treia câteodată. Ți-am spus, e un fenomen foarte complex de vorbit. ok, dar ele te consumă descendent, ascendent sau nu contează? Foarte bună întrebarea. Entitățile demonice, pe noi, da, ne consumă, dacă vrei, de jos în sus. De la prima? Da. Păi prima nu ar trebui să fie cea mai de bază pe un fundament pe este. care o apărăm? Adică știi cum e vântul când vine? Bă, nu ne ia fundația, ne ia acoperișul.
De aceea spun, noi nici pe aia nu putem să o apărăm din câte se pare în era asta. Adică entitățile demonice ne posedă de jos în sus, de la prima lume instinctuală, animalică, vezi că toate chakrele sunt 3 lumi. Apoi emoțională, afectiv emoțională și apoi mentală cu totul. Și ai devenit posedat în tot. Când a ajuns aici la rațiuni, gata. Păi iartă-mă, dar asta mentală ne e luată în fiecare zi la televizor prin știrile pe care le auzim. Așa este, să hrănesc multe entități, dar asta nu înseamnă că ești posedat cu totul. Ca să poți ajunge posedat, trebuie să ajungi să fii blocat și controlat cu totul în primele minim 6 chakre, de la A la Z, nu doar în una, 2. Știi? Da, înțeleg. Dar noi ne putem recupera, dacă vrei, controlul chakrelor doar de sus în jos. Vezi ce frumos? Energia curge de sus în jos, legi universale, nu le schimb eu. De sus în jos okay. Și de la stânga la dreapta. De-aia plouă de sus în jos și ți să umple paharul de jos în sus. Deci tu trebuie să știi de sus în jos cum să o faci și de jos în sus o faci. Ce frumos! Și asta înseamnă că noi hrănim cerurile de sus printr-o informație din minte care ajunge în suflet, în trup și tot așa? Nu neapărat. Noi hrănim cerurile de sus în fiecare chakră, cum spuneam. Uite, Da. prima chakră. Dacă tu faci bani printr-un acord calitativ, în sinceritatea ta cu tine însuți, pentru a aduce ceva calitativ celorlalți, tu deja hrănești cerurile de sus. Pentru că tu începi să creezi deja ceva prin tine, că ești sincer. Da, fizic nu se mai duce tot așa? Ba da, Și nu trece și prin restul? ba da. Și nu au un aport pozitiv, nu un aport, nu au un beneficiu și celelalte chakre dacă tu ai făcut lucrul ăla în prima chakră? Până la un nivel da, până la ok. un nivel nu. Că dacă tu doar asta faci și nu completezi următoarea, uite, tu nu faci sex calitativ. Și tu doar te masturbezi. Ne cerți? Vezi mecanica? Ok. Deci tu în prima chakră faci picturi. O pictură, o artă, Da, înțeleg o vinzi. ideea. Și iei bani pentru ea. Chiar faci portret pentru un om, îl bucuri, îl aduci într-o stare bună. Uite, bă, m-a făcut din greu. Dar tu după aia spargi banii pe prostii. Nu neapărat că spargi bani, te duci acasă și te masturbezi. Chakra a doua. Mă înțelegi? Că tu, în prima chakra, ai făcut bani calitativ cumva. Dar, până la un nivel, că nu-i completată, că dacă era completată, tindeai în a doua, să înțelegi fenomenul chakra 2. Dar tu te duci acasă și te masturbezi, chakra a doua. Acolo ce mai e calitativ? Că tu doar hrănești entități demonice acolo, de a doua chakra din start. Tu nu ești așa mult consumat în prima chakra, dar în a doua e total, aproape. Vezi logica? Deci, fiecare chakra, cum spuneam, are manifestările ei, are planul ei de întindere, are cazuisticile ei și generează fiecare efectele ei, are entitățile ei și așa mai departe. Logic, nu? Da. Deci fenomenul e foarte complex și vezi cât stăm numai ca să... Deci e fenomenul complex. Aici nu vorbim de lucruri de grădiniță. Știi? Până să facem ca în emisiunea trecută, cu toate că am ajuns la 50 de minute, până să vorbim despre cifrele de la 1 până la 9 și să vedem ce ar putea să facă ele, 3 lucruri ca să hrănească cerurile de sus, poți să-mi spui un pic, demonii mi-ai spus în emisiunea trecută, poți să-mi spui și ce sunt îngerii? Hai să-ți facem altfel, mai simplu pentru oameni. Te rog. Ce trebuie să facem noi? Noi trebuie să ne folosim energia și nu mai o fiecare chakra, că ar trebui să stăm, crede-mă, câteva ore. Din toate chakrele, Noi trebuie să luăm energia noastră și să aducem ceva, să creăm cu energia noastră ceva calitativ și pentru noi și pentru ceilalți, ca să putem hrăni cerurile de sus, energia noastră să o legăm, noi să ne legăm la egregori de adevăr, da, științe adevărate, corecte, care la rândul lor ne dau și nouă ceva să putem și să evoluăm și mai mult. Logic? Să ajungem la ultimul nivel de dezvoltare a sufletului, să trecem holograma, matrixul și să tindem către următorul plan evolutiv, nivelul îngerilor. și totodată
în acest parcurs să nu hrănim părți negative. Pentru Evident. că în demersul ăsta, pe lângă beneficiul pe care îl aducem, putem să facem și rău altora și ai dat exemplu cu pictorul și atunci cumva nu se poate duce misiunea la bun sfârșit, nu? Cumva ea se duce, dar e important pentru că noi oricum vom ajunge în anumite tipare, situații, scenarii ale rolurilor sau rolului în prezentul tău continuu pe care ți l-ai ales să-l manifesti. Într-o oarecare zonă anume, oricum, vei hrăni și Imperiul Infernal până la un nivel. Dar important este ca și comparație să hrănești cerurile de sus mult, mult mai mult decât cerurile de jos. Ca tu prin reîncarnări succesive să mergi din ce în ce mai bine, din ce în ce mai bine, până când depășești jocul și mergi mai departe în următorul joc. Și recomandat ar fi să crești mai mult, să ai peste 50%, dar în același raport, adică cumva în aceeași zonă de chakre, pentru că dacă îmi spui că tu ai hrănit cerurile de sus prin chakra 1, dar în chakra 2 ai hrănit cerurile de jos, n-ai făcut nimic. Cumva în fiecare chakra ar trebui să avem 51% către cerurile de sus, nu? Corect. De aceea, noi oamenii, statistica spune, nu eu, statistica spune așa, că peste 80% din oamenii de pe pământul nostru sunt blocați în primele 5 chakre de bază. Adică, care sunt primele 5? Deci, avem prima, Muladhara, Care e de supraviețuire. da, primele 5, Muladhara, că nu stăm să le explicăm că e prea Ok, mult. bine. Cred dacă vrei facem o emisiune numai despre asta. Bine, zi-mi cât un cuvânt pentru fiecare. Da, Muladhara, aici vorbim despre supraviețuire. Punct. Svadhisthana, Aici aici vorbim. vorbim despre relațiile și schimbul energetic sexual, simplitate dacă vrei. Punct. A treia chakra îi se spune Manipura Ok. și aici vorbim despre un raport de bogăție, chiar social, uite, cu un pic și de poziții sociale de care spuneai tu anterior, dar e mult mai complex, să știi. Ok. Vorbim despre a patra chakra, Vishuddha, Ok. dacă nu mă înșel. Nu, scuză-mă, Anahata. 4 e Anahata. A patra chakra este Anahata și aici vorbim despre... Deci a treia mai mult e bogăția familiei, familială, și aici ajungi să-ți faci familia aia fericită. A patra chakra, Anahata, și aici vorbim despre bogăția statutului material în lumea asta ta, în raportul și poziției sociale cu totul. A cincea chakra aici e Vishuddha, îi se spune. Și o să explicăm într-un episod foarte clar dacă vrei. Aici vorbim despre energia puterii și a cuvântului tău, dacă vrei așa. A șasea chakra îi spunem Ajna, e cel mai des folosit cumva, dar au și alte denumiri. Ajna chakra, care se ocupă, adică uite aici e al treilea ochi, glanda pineală, dacă vrei aici e Ajna chakra, care se ocupă cu capacitatea ta de a acumula lumină, adică rațiune. Aici e. Ra, lumină, țiuni, porțiuni de lumini pe care le aduci în a șasea chakra Ajna să te luminezi ca acea glandă pineală să deschidă. Iar cea de-a șaptea chakra îi se spune coroana. Și uite, aici vorbim de un mecanism foarte înalt și aici de fapt este capacitatea omului de a face magie doar prin modul lui de a fi. Pentru că după ce tu ai completat cea de-a șasea chakra, adică lumina pe care o ai căpătat-o în raportul științelor și cunoașterii, apoi o să crezi. Deci tu n-ai cum să crezi Sahasrara, coroana, adică a șaptea chakra, fără să știi întâi a șasea chakra. Din punct de vedere numerologic, Da. există cifrele 1-9, Sigur. care 0-9, Sigur. care practic sunt toate elementele necesare pentru a forma orice cod în lumea asta matematică. Corect. Dar totuși îmi spui că există chakre de la 1 la 7. Nu, de la 1 la 9.
Dar sunt primele 7 chakre de bază. Ok, și care sunt 8 și 9 atunci? Ți-o spun doar pe a 8-a și nici nu o să vorbesc despre ea. Și pe a 9-a o lăsăm să caute să vedem dacă va găsi cineva ceva despre ea. A 8-a chakra îi se spune Nirvana. Și aici vorbim de capacitatea omului de a ajunge într-un plan total evolutiv superior, să ajungă la satisfacția al 8-lea S. La satisfacția în orice plan. Să ajungi la o stare vibrațională atât de înaltă, unde cuvintele omenești nu le poți găsi ca să o explici. Nirvana. Și nu ai spus că nu vrei să o spui, de ce? Da. Ca să vedem Da, uite, care vă este implicarea oamenilor care se uită la nu, noi? doar o să văd dacă chiar o găsiți. Fii atent, hai să le dăm un Da. premiu. Hai să le dăm un premiu. Ce premiu să le dăm? Nu știu. Dar să vedem dacă chiar vor găsi Păi lucruri despre a există- 8-a și a 9-a. Sigur că da. Păi acum cu ChatGPT-ul intrăm pe el și... Nu întrebăm. zice nimic, nici nu știe. Zici tu că nu știi? Eu așa cred. Intră tu. Uite, acum intru. Sunt curios dacă chiar Eu spune. acum intru pe ChatGPT. A 8-a și a 9-a chakra omului. Vă spun culorile dacă vă ajută, știu eu. Bun. Și eu îl întreb care este a 9-a ceacră. Da. Care este a 9-a chakra omului? Da, stai, uite, Sunt tare curios dacă o să știu. ca să nu fie fake, Dacă chiar ne arată. nu, eu îl întreb vocal, ca să nu fie fake. A, nu, da, cum știi tu. Da? Sigur că da, nicio problemă. Mă poți întreba vocal și Ok, o să-ți fii răspund. atent. Mă interesează să știu care este chakra numărul 8 și chakra numărul 9 ale omului. Sigur. Deci, din perspectivele spirituale mai extinse, se vorbește adesea despre chakre dincolo de cele 7 principale. Chakra 8-a este considerată de obicei chakra stelei sufletului, care se află deasupra capului și e legată de conștiința mai înaltă. Corect. Chakra Continuă, te rog, și spunem despre chakra 9. Sigur. Deci, chakra noua este adesea văzută ca o chakră care ține de conexiune cu conștiința universală sau chiar cu înțelepciunea colectivă. E ca și cum ai depăși limitele personale și te-ai conecta la un nivel și mai înalt. Deci, cam asta ar fi. A 8-a chakră te conectează cu sufletul, a 9-a te conectează cu ceva și mai universal. Dar care e numele? Dar care este numele chakrei 9? Numele chakrei a noua, așa cum o numesc unii, este adesea chakra stelei universale sau chakra spiritului universal. Practic, e considerat un fel de centru energetic care te conectează cu conștiința. Mulțumim. Deci, vezi? Răspunsul vag, da? Evident. Cumva spunea același lucru. Evident. Dar da, sunt 9 chakre, dar 7 de bază. Noi măcar trebuie să înțelegem cum lucrăm cu aceste 7 chakre de bază, pentru că fiecare chakră are un raport la un cer, de la 1 la 9, deci sunt 9 ceruri. Și cu toate astea, tu ai pornit discuția spunându-mi că majoritatea oameni, cred că mi-ai dat și în Peste procente, 80%. peste 80%, doar primele 5 chakre. Primele 5 le-au blocate. Nu deblocate. Deci peste Primele raportul 5 spune, le-au blocate? Le-au blocate. Stai un pic. Ce înseamnă să ai o chakră blocată? Adică să nu fie completate. Și acolo de-aia apar probleme. O chakră blocată este o chakră care are multă tensiune? Nu doar tensiune, ai și probleme în zona aia. Uite, dacă ai chakra 1 blocată, încep deja să ai probleme de la jos, de aici, din zona sub buric, în jos cu totul. Tin și către niște probleme în raporturile organelor sexuale câteodată, dar tot ce înseamnă de la picioare, de la oase, de la orice înseamnă dureri de picioare, orice înseamnă oase și un pic să ai înseamnă că e blocat. Și orice problemă apare în jos, ai chakra 1 blocat. Ți-am dat un exemplu. Dar sunt multe probleme de sănătate care apar în fiecare chakra. Apropo de aceste probleme de sănătate, dacă ești de acord, spune-le oamenilor, ca să dăm așa mici detalii despre ce mai vorbim noi pe la studio când nu suntem în filmare. Eu ți-am spus că mă doare umărul și ți-am spus că și știu de la ce este, că am dormit nu știu cum într-o poziție. Și tu ai zis, da, nu e chiar așa. Acum spune-le și oamenilor ce se întâmplă din punctul tău de vedere în momentul în care doare o parte a corpului așa, dintr-o dată. Nu, Da. de fapt, mai ales dimineața, când te-ai trezit. Da, orice parte a corpului, nu contează care, nu contează ce organ este,
Contează că ai o problemă acolo, asta înseamnă că în acea zonă este conectată o larvă mică, mare, mică, medie, mare sau un raport demonic în acea structură a ta și să hrănește energetic. Da. Și toate au plecat de la o stare emoțională. Acea stare mentală, sunt antrenamente specifice, să găsești rădăcina problemei, adică starea aceea emoțională în zona afectată, să rupi legătura cu acea entitate demonică și te și vindeci. Cu alte cuvinte, tu mi-ai spus, păi da, cu o seară în urmă sigur te-ai culcat cu un gând care nu ți-a făcut bine, nu? S-a lăsat o greutate pe tine. Exact. Da. Dar eu atunci, Și- în momentul ăla, nu mi-am dat seama că ți-am zis, am fost atât de obosit, Andrei, de am adormit instant. Și acolo este vorba în mare majoritate, că ai zis aici, în zona umărului, adică omoplat, corect? De aici către umăr, sus. Vorbim în mare parte de chakra inimii. Adică ce gând am avut? Păi de eu de unde să știu? Un gând, sigur de o vibrație joasă, în raportul structurii tale emoționale, afective, importante, de suflet. Mama, Deci- sora mea, partenera, ceva. Ești bine informat. Mulțumesc. Bun. Le mai spunem oamenilor că îți deschisesei la un moment dat pe laptop Da. o mică prezentare unde începusei structural să prezinți plantele și toate cele în raportul... Stai că ți explic imediat ce este de fapt. Dar să le explicăm și oamenilor, că ei n-au văzut. Păi da, eu ți explic ție că ești în fața mea, e ca și cum le explic lor. Adică vorbim de cele două piramide. Piramida creatorului și piramida infernală. De jos în sus. Plantele, uite, luăm piramida infernală. Dacă vrei, începem de la cap. Infernalul sau Domnul Dumnezeu, îi se spune, care conduce Imperiul Infernal, Domnul Dumnezeu, nu Dumnezeu, Creatorul. Sub el avem ierarhia infernală. Sub ea, vezi, cum am zis, ierarhie. Da. Sub ea avem civilizațiile materiale înalt tehnologice, extra și intraterestri. Dacă într-o emisiune ar putea explica. Foarte să ne mai zici și despre soarele din interiorul Pământului în alte emisiuni. Da, dar e un subiect cam greu de digerat, cred eu, dar da. Sub aceștia sunt egregorii. Aha, egregorii. Nu structuri matriciale. Adică a câta ierarhie? Pe ce? De a patra de sus, din cap în jos sau de jos, total în Egregorii sus. sunt pe a patra. Pe DC4 Da. e la mijloc? Da, da, este la mijloc. Aici îl împărțim în 7 mari categorii. Sfinte și negreșite. Egregorii se împart în 4 categorii? Nu, ci structura infernală în 7 categorii, ok. iar egregorii sunt la nivelul 4, între sus și jos în structura lor. Îți dai seama? În partea cealaltă avem altceva, nu se Păi cred că egregorii. presiunea cea mai mare e pe egregori, Nu, nu? nu. Pe noi. Păi și noi unde ne unde Imediat. Sub egregori avem, hai să le spunem, oamenii deținători a unui sistem psihic demonic, și aici avem cei care au funcții de intermediere, o să spun doar rețele sociale? unul. Ce? Nu. Vrăjitori le spun și sunt multe, dar nu vreau să Deranjăm. spun mai mult. Da. Da. Sub aceștia avem elementalele și sub aceștia avem plantele, adică demonii care au capacitatea, uite, elementalii, ei se hrănesc cu energia plantelor. Da. Sigur că Și da, acolo o plantă ce are putere de decizie planta dacă să nu, se dar are lasă... energie. Și energia aia ei o conectează pentru ei. Păi da, e luată fără voia ei. Dar nici nu contează asta pentru ei. Pentru că și ei au capacitatea să controleze multe plante, anumite specii demonice. Unii o să-i găsești, sunt anumite structuri demonice, pentru că și aici alte mari 5 categorii, demonii de sub pământ, demonii de pământ, demonii de apă, demonii de aer și demonii de foc, care sunt în jurul lunii și deasupra ei. Mult de vorbi și aici. Dar plantele, mergi în cealaltă parte,
Dar lucrurile astea se vor afla la cursul Lumea Nevăzută foarte bine, care va începe pe la sfârșitul lui noiembrie. Oamenii, dacă doresc, să pot înscrie. Tot aici. Dacă mergem în cealaltă parte, ierarhia lui Dumnezeu Creatorul, sus, Creatorul, sub el zeii lumii pravi, sub aceștia civilizațiile, rasa, civilizațiile materiale înalt tehnologizate, care ei cu mereu sunt într-o luptă energetică, vibrațională cu intraterestri și extraterestri, niciun înger nu o să vină în lumea noastră să ni se arate nouă. Da, extraterestri și intraterestri, da. Și atât spun aici. Sub aceea sunt structurile matriciale care sunt la același nivel cu egregorii. Sub aceștia sunt, dacă vrei, valhalii, da? Adică oameni cu un alt grad de evoluție, care sunt în contradicție cu tot ce înseamnă vrăjitorii. Acolo sunt magi deja, la un nivel de mag. Sub aceștia sunt îngerii păzitori, ai noștri, de exemplu, îngerii păzitori, esențele spiritului, și sub aceștia suntem noi oamenii, sufletele. Cam așa. În foarte mici cuvinte. Da. Că toate, știi cum este. Și informația trebuie dată cu o limită. De fiecare dată. Mai ales că sunt fenomene karmice de care pot suferi chiar eu. Se numește karmă. Lucruri pe care nu trebuia să le fac, dar le-am făcut. Uite, hop, ți-ai luat karmă. Da, ai putea să ne dai niște exemple pe care am putea să le întâlnim zi de zi, prin care putem lua karmă? Da. Akarma înseamnă așa, deci odată, lucruri pe care nu trebuia să le faci, dar le-ai făcut, și lucruri pe care trebuia să le faci, dar nu le-ai făcut. Îți dau un exemplu. Mergi pe stradă, da? Și de la îndepărtare tu vezi cum, nu știu, o doamnă, o femeie țipă și cineva vrea să o violeze. Tu puteai să te bagi și să rupi efectul akarmic ție, în care acel spirit primea o mare nesuferință și o nenorocire, dar nu te-ai băgat. Pentru că nu te-ai băgat, dar a fost în spațiul realității tale, crede-mă că pentru aia vei plăti. Akarmă. Sau altfel spus, în cealaltă extremă, tu te-ai dus în seara asta în club, dar tu de fapt nu trebuia să o faci, trebuia să stai cu tatăl tău care avea nevoie de tine acasă, că e bolnav, știu eu, sau ceva, o situație. Buf, ți-ai luat karmă și pentru asta, uite, de-aia a doua zi ajungi la poliție, ești bătut de nu știu cine, badegoarze din club, nu știu. Zic și eu așa, na. Un exemplu banal, sigur. Andrei, a venit momentul să citim câteva comentarii de la ascultători. Sigur. Și o doamnă, GMT9, mă rog, scrie: da. Mulțumesc pentru această transmisie de cunoștințe, foarte interesant. Ca feedback pentru numărul 15, 2 puncte. Sunt femeie care, din fericire, nu am nevoie de ochelari, chiar dacă am o vârstă trecută de 40 plus. Nu mi-am vândut corpul și nici nu am de gând să o fac. Nu cunosc luxul și banii nu prea s-au înghesuit la mine. În schimb, libertatea mea nu are preț, e adevărat că nu reușesc să trec neobservată, chiar și dacă vreau să fiu discretă. Și, între ghilimele, magia face parte din mine și cotidianul meu sub toate formele. Mulțumesc încă o dată pentru calitatea informațiilor. Și aș vrea să te întreb, că ăsta e motivul pentru care am selectat-o, ce părere ai despre feedback-ul pe care l-a dat această doamnă despre interpretarea ta scurtă din episodul 2 în care am vorbit despre 15? Da, îi mulțumesc frumos pentru gândurile bune, dar nu înțeleg întrebarea, adică exact întrebarea ce? Nu. Practic, doamna ne-a dat un feedback îi mulțumesc despre cum este ea și eu te întreb pe tine dacă o vezi ca fiind un purtător nativ de 15. Da, în calități. În calități? Da. Atunci când omul nu are probleme cu vederea în 15, atunci când omul nu este avar după
bani, adică statutul financiar material, adică atunci când omul nu se vinde pe el pentru a ieși în față, omul ăsta merge în calitățile lui 15 și de fiecare dată va avea puterea să aducă o vindecare în viața celorlalți. De aceea 15 poate să fie foarte bun medic sau vindecător sub orice formă a ei, de la psihic la orice treaptă a vindecării. De aceea omul ăsta se va bucura în viață de o familie fericită de fel, cu cât merge omul în calități. Da. Ți-a scris o doamnă, Oana, că podcasturile dumneavoastră și domnul Mirea mi-a schimbat viața, sau mai bine spus, mi-ați salvat viața. Ce frumos. Totul este foarte profund, eu așa le-am simțit, o vibrație puternică, transformatoare. Vă mulțumesc din profundul sufletului meu pentru că m-ați salvat. Să știi că citesc foarte multe astfel de comentarii și uneori mă întreb, noi oare suntem capabili să înțelegem că ceea ce lăsăm chiar îi ajută atât de mult pe oameni? Tu ai putut să faci vreodată exercițiul ăsta, să-ți dai seama? În primul rând îi mulțumesc Doamnei pentru acest impact pe care mi l-a dat acum și aceste gânduri bune și sincer să-ți răspund ție întrebării, nu. Pentru că eu tot ce fac vine de la sine și o fac din mine. Nu pot să încă să percep exact nivelul întreg de ajutor pe care, într-un mod voit, de fel al meu și nevoit, prin modul meu de a fi și informațiile pe care le aduc și totodată și prin ajutorul tău, îi ajut pe oameni. Deci nu pot să zic da, ca și un da, 100%, da, domne, înțeleg. Nu, chiar nu înțeleg efectul total. Nu crezi că ar fi sănătos și pentru noi să ne mai luăm doza de bucurie și din ceea ce lăsăm oamenilor? Așa ar fi recomandabil. Eu totuși îmi iau doza de bucurie, dar impactul profund pe care cumva spun oamenii că l-am asupra lor, știu că am un impact puternic, dar așa profund eu încă nu-l pot simți total, deoarece așa sunt eu de când sunt în corpul ăsta. Așa e modul meu de a fi. De aceea chiar mă ating foarte multe comentarii pe care și eu la rândul meu le citesc. Dar nici n-ai făcut acum o baie de mulțime. Nu. Dacă ai fi făcut, îți spun eu că cred că te-ai fi simțit diferit. Se poate. Întreabă domnul Liviu, aș dori să accesez la cursul de numerologie. Există linkurile tale? Da, numai sau că... cum să procedeze? Da, oamenii mă pot contacta, mai ales pe WhatsApp, acolo sunt cel mai activ, la numărul meu de telefon, poate chiar o să poți tu să mi-l pui pe acolo, pe undeva, pe Nu descriere. risc. Eu nu risc să spun numărul de telefon la descriere, că după îți schimb numărul, crede-mă. Da, nu, că oricum, eu blochez repede ce nu trebuie, în sensul că nu răspund, dar e complicat un pic pentru că acel curs la care probabil domnul Liviu, dacă nu mă înșel, Da. dorește, a început deja, poate să-l cumpere și să vină poate să-l cumpere, că deja când va vedea emisiunea aceasta, el e terminat. Dar în 2026 o să predau din nou cursuri de inițiere în numerologie, cursuri de avansați și numerologie fină. Mi-e greu să găsesc un mesaj, mulțumesc pentru completare, îmi este greu să găsesc un mesaj în care să fie adresată o întrebare pe care să o abordăm, pentru că majoritatea sunt cu felicitări sau că oamenii s-au regăsit efectiv în descrierea ta. Dar uite, mi-a atras atenția un comentariu de la doamna Cristina Badea, care spune că știu un 15 este diavolul pe pământ, nu strălucește, este însuși întunericul. Mai ții minte la emisiunea pe care noi doi am realizat-o cu numărul 5, când am vorbit despre cea de-a doua natura omului? Adică în Greșeala emisiunea majoră? 4. 4 sau 5 parcă? Nu, Una. în emisiunea 4. Se poate, da. Unde eu am vorbit despre greșeala majoră? Da, e 5. Da, aici el zice știu un 15. Păi da, 15-le,
Când o să te întorci și tu un pic și asculți ce am spus eu despre greșeala majoră a lui 15, el repetă aici greșeala majoră, dacă e așa. Dracu pe pământ. Ai zis 5, nu 15, de-aia m-ai băgat în... Da, despre 15. Despre 15, Da, exact. da. A hrăni mult minusurile, corect? Mai rău de atât, nu că doar minusurile, repetă greșeala majoră din viața anterioară. Dracu pe pământ. Păi stai un pic. Dar n-am ajuns... Ba da, eram pe... Nu, n-am ajuns în episodul 5, în episodul 4, am ajuns în 5. În 5 era, da. Da. Bun. Mi-este greu să mă acomodez cu numărul episoadelor pentru că le știu după subiecte. Da. Și ăsta este motivul pentru care o să zic și în episodul 1 sau o să te trezești cu mine. Ai vorbit cu mine, Andrei, asta? Dar nu e nicio problemă, că ne completăm unul pe altul. Și fără probleme. atât timp cât există acele emisiuni acolo, nu ne facem griji. Sigur. Bun. Gabriela spune că mă regăsesc, născută în data de 11, mulțumesc. Aștept cu nerăbdare emisiunea următoare. Uite, foarte frumos. Maria Alina, care este și membru, din câte știu, al canalului, spune: cine îi poate crea probleme lui 17? Mulțumesc cu recunoștință pentru tot ce transmiteți prin acest podcast. E un 18 probabil. Și asta, dar mai mult el însuși. La 17 mai ales. 1 este el în psihic, iar 7 este el în duh și unde ar trebui să tindă. Vezi? 1-7. Pentru că dacă Dar vrei binar la un cum e alt... 17? Poftim? Binar. Stai să ne uităm. Pentru că acolo am prins eu Că nu o să câteva stau acum chestii. să-l calculez. Dacă are 1 la final și la început, înseamnă că problemele vin din interior în funcție de câți de 1 are. Dacă are 0, vine din lumea exterioară. Da, hai că spun imediat. Ca probleme generale, dar multe și le face el în psihic. Că de-aia 1 și 7 pe vectorul spiritual. Când omul ăsta nu tinde către spiritualitatea vieții, multe probleme și scenarii psihice și le creează ele automat. Dar, imediat, o să spun și altceva aici. Și am zis foarte bine, vezi? Nimic întâmplător. În formă binară se scrie 1, 0, 0, 0, 1. Toate problemele vor veni doar din psihicul lui. Că ne-a întrebat doamna să-i răspund, nu? Mm-hmm. Da, adică eu, crede-mă, eu... Deci problemele pot fi câteodată... create chiar de ei și... Nu chiar, numai de ei. Numai de ei. Da. Deci ajungi câteodată Deci, la un nivel de înțelegere a cifrelor în care doar dintr-o structură a lor deja vezi foarte multe. Știi? Și nu Andrei, dar crezi că doamna, când a scris cine îi poate crea probleme lui 17, nu există șanse să se fi referit la ce partener, în ce zi să se fi născut partenerul de viață? Da, poate să fie. Și hai să-i răspundem în cazul ăsta, adică noi asumăm noi că n-am înțeles întrebarea și să-i dăm 2 răspunsuri. Sigur că da. Dacă ne referim la un partener, și în acea relație tot el. Ca să fie clar. Cum? Exact ce ai auzit. Păi mai zi-mi odată. Da, deci dacă vorbim și în raportul unei relații, acolo problemele care vor fi create și le va vedea venind către el vor începe tot din fapt din cauza lui. Că de-aia e 10001. Și dacă vrei să vorbim despre anumite vibrații, dacă vrei, 17 fiind vibrație 8, corect? Dacă vrei să vorbim despre anumite vibrații care pot rapid să ajungă într-un conflict cu el, dacă asta m-ai întreba, am putea spune că sunt 3, vibrația 3, poate să fie vibrația 1. Depinde la 1. Poate să fie sau poate să nu fie, ca neutralitate, ei să spunem la un capitol matematic, dar poate să fie 3-ul, poate să fie 7 și chiar și 9, pot să spun în anumite contexte. Dar oricum, cele mai multe, în orice tipar al vieții, vor pleca de la el, ca formă binară. Cu cât omul ăsta va tinde către spiritualitatea vieții, dar în adevăratul sens al cuvântului, nu cum auzim noi pe aici, pe acolo, trebuie să lucrezi în tine și să mergi pe... Spune-mi tu ce înseamnă spiritualitatea asta. Spiritualitatea e una. Nu, pe care Imediat.
Deci spiritualitatea e una și tendința către spiritualitate e alta. Noi toți în lumea asta, noi doar avem tendința către spiritualitate, că dacă ești una cu spiritualitatea, nu mai ai corp. Ești, faci parte din identitatea cu Creatorul deja. Adică nu mai ești făcut după chipul și asemănarea lui că ai corpul, ci ești făcut după chipul și identitatea lui, că nu-l mai ai. Te-ai întors de unde ai venit. Oceanul total, dacă vrei, știi? Deci aici. Și tendința către spiritualitate înseamnă controlul corpului, controlul emoțiilor și controlul mental. Punct. Restul nimic. E doar vă mințiți în general, ca oameni, când credeți. Mă duc, merg în pădure, gata, eu evoluez spiritual. Care ce treabă? Și eu merg în pădure, joc fotbal, la ceva, că evoluez. Nu. Trebuie controlul lor. Să le controlezi. Atunci când erai într-o stare de îți venea să spargi lucrurile în casă, acum în aceeași stare să ajungi și să fii zen. Am dat doar un raport al acestei lumi, nu toate. Dar în momentul în care tu deții controlul ăsta, nu e periculos pentru că poți ajunge să fii și dogmatic? Păi nu, că dogmatic ar fi, Păi doar după- cam asta să faci. Una e să faci un antrenament o perioadă de timp, că nu te-ai trezit până seara, stai să... Dogmatic cu ceilalți, nu în raportul consecvenței tale. Nu o să ajungi. Pentru că tu ajungând la un echilibru, vei fi echilibrat cu oricare dintre ei. Că de-aia ajungi la echilibru acolo. Că tu dacă ajungi la un echilibru în tine și ești în echilibru cu tine în tine, pe automat că vei fi în echilibru cu toți ceilalți oricare ar fi ei. Lucruri cu tine în tine, asta, adică aici e mecanica. Până la un nivel simplu de înțelegere. Dacă tot ai vorbit despre echilibrul acesta, că e necesar să-l avem noi cu Da. noi ca să echilibrăm și partea cealaltă sau relația, în emisiunea viitoare, că n-am apucat să le spunem oamenilor, Da. să le spunem dacă și tu ești de acord, că vom veni cu o informație despre cu cine din punct de vedere al zilei de naștere, numerologic, Vibrații, da. vibrației, cu cine facem cea mai bună echipă și cu cine nu facem deloc echipă. Dar doar din punct de vedere numerologic. Eu cred că ar fi o emisiune foarte interesantă. Adică sunt născut pe 1 și vine Andrei și zice, păi 1? Stați că vă zic eu, sigur că da. 1 cu 3 divide, face o echipă să nu vadă un 3 în față, dar 1, atenție, 1 cu 9, 1, 9, 10, 1, 0, gata, acolo s-a... Și vezi că 1 cu 9 cred că chiar e, nu? Este, da. Că de-aia ți-a dat 10 Dumnezeu. Exact. Facem emisiunea asta? Fără nicio Și cum problemă. ar trebui să fie? Compatibilitatea? Ce-i dezleagă și leagă? Nu. Cum facem? Atragerea și respingerea cifrelor unele cu altele. Dar nu înțeleg oamenii asta. Da, cum să atrag cifrele și cum să resping și care cu care. Adică Da, aici poți să-i găsești tu, poate niște sinonime. sigur. Emisiunea 8? Da. Cine mai știe? Da, Nu? emisiunea 8, da. Ok, da. Următoarea emisiune, nu emisiunea 8. Mi-e foarte greu să le dau un număr, 8, 9. Următoarea emisiune va fi despre această compatibilitate dintre zilele de naștere. Dintre vibrații, pentru că chiar a fost cerută, știi? Sigur. Și chiar a fost cerută și o văd foarte utilă. Bun, Sigur. concluzionăm? Avem o concluzie Sigur că despre ce înseamnă și la ce ne-a fost de folos emisiunea trecută și emisiunea asta în care s-a vorbit despre demonologie și angelologie? Sigur. Dacă îmi permiți aici, aș putea sublinia așa, fără niciun pic de modestie, ci doar înțelegând informațiile pe care le-am expus, că aceste informații din aceste două emisiuni probabil sunt unele dintre cele mai importante informații din tot ce înseamnă viața omului până la un nivel punct și pe care le poate găsi. De ce? Pentru că aici înțelegi cum tinzi către îndumnezeirea ta de fapt și cum nu ajungi pradă entităților demonice să nu devii tu către a deține un psihic demonic și cum tu ce trebuie să faci cu energia ta să poți ajunge în planurile superioare și să înțelegi mult mai bine planul nevăzut. După ce că tu vorbești foarte mult, acum îmi vine să nu te mai las să închidem emisiunea asta, episodul acesta,
Pentru că dacă tot am vorbit despre aceste energii, știi cât de mult îmi doresc să aflu un răspuns de la tine? Dar n-ai idee despre ce o să te întreb. Ce părere ai despre oamenii care spun că e bine să existe echilibrări energetice, vină la mine că te echilibrez eu energetic și îți dau la o parte entitățile care se hrănesc din tine. Părerea ta, nu o dai într-o direcție, da? Nici agresivă, dă-o așa, frumos. Da, o întrebare bună. Răspunsul va fi cam dur. Ai tu grijă să nu fie atât de dur. Depinde și ce metodă. Dacă vorbim despre Unele. vindecarea Ok. structurilor în raportul corpului eteric și atât, fără simboluri, fără alte lucruri, da, e benefic dacă știi să te și purifici. Orice altceva, ai zis să nu dau un nimeni și eu nu vreau să dau un nimeni oricum. Mulțumesc. O făceam de la sine. Oricare altă metodă, nu dau nume, vor hrăni Imperiul Infernal, acolo unde tu ești intermediar. Bun. O lăsăm așa. Așa cred și eu că e mai bine. Dacă simțiți nevoia să aflați mai multe despre ce am putut lansa noi acum ca subiect, e necesar să ne scrieți și să vedem că există un interes, pentru că o astfel de abordare într-un episod necesită multă atenție și Eu cred că nici n-ar trebui. și Andrei crede că nici n-ar trebui, pentru că într-adevăr s-ar putea să deranjăm și noi nu ne propunem să deranjăm, ne propunem doar să dezbatem natural. La curs vor afla că trebuie să le predau. N-am încotro și asumă că au venit. Dacă vine cineva cu tine, dacă vine cu tine cineva la o bere, nu avem o problemă. Dar în spațiu public e sănătos să fim neutri și trebuie să avem și abțineri informaționale. Bineînțeles. Nici nu suntem noi delegați să Și vorbim nici atot anumit. știutori. Exact. Andrei, mulțumesc și să ne vedem cu bine în episodul următor. Abia aștept și îți mulțumesc și ție și tuturor care tot ne urmăresc și ne dau această putere pentru a continua. Mulțumesc. Dragilor, așa cum v-am obișnuit, joi de la ora 21 ne vedem cu următorul episod, care, așa cum v-a zis și Andrei, va fi unul extraordinar, pentru că vorbim despre compatibilități între zilele de naștere și asta a prezentat un maxim interes până acum, motiv pentru care, da, facem posibil acest lucru. În episodul următor, la Matematica Divină a Sufletului, venim cu această compatibilitate. Eu, Mădălin Dumitru, lângă mine Andrei Mirea, am făcut un nou podcast, un nou episod din Matematica Divină a Sufletului. Mulțumim și pe curând! Aceasta este Matematica Divină a Sufletului.